Bună și bine ați revenit la un nou vlog. O să jucăm jocul ăla, adică nu, FNAF Security Breach. Și acum o să încercăm să jucăm jocul ăla cu, zic cum se numea, cu Chica. Să scăpăm de ea, uite acolo. Hai să luăm în partea asta, cred că e mai bine. Dar sper că o să fie bine. De data asta o să încerc nu să fug de data asta. O să merg încet și când intru în cameră o să-mi folosesc viteza. Sper că o să meargă până acolo, până la ușă. Dar nu-i problemă, pentru că uite pe Chica acolo. Da. Trebuie să pleacă. Să plece. Zici că patrulează. Acum cred că mergem noi dacă avem timp. Sper că da. A, da, avem. Că dacă mergem pe aici, normal. M-a văzut. Mi s-a părut, un pic mi s-a părut că am reușit, dar s-a blocat. Acum o să jucăm ăsta cu pizza. Bă, dar vine cineva la noi? Sau cred că sunt blocat. Comandă pizza. Chica iubește pizza. Welcome to Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex Quick Delivery Virtual Ordering System. Congratulations, you have qualified for a free Supreme. Bine ați venit la pizzeria Fazbear. Let's get started. You are now in control of one of our highly Să începem. making staff bots. Follow the instructions. Acum trebuie să faceți o pizza. Force the bot to make your perfect Cred că o să îmi Yeah, delicious though. This dough needs Acum some trebuie să sauce. punem sos. It is now time for some cheese. Bun. Acum trebuie să punem brânză. How would you rate your experience? Dar vedeți bara aia? That's great to hear. Let's get some Dacă se termină Would you like to take a short survey of your experience? timpul, dar dacă vă știați, dacă se termină timpul, înainte să-i faci lui Chica pizza, Chica vine și te bate. Acum punem carnea. Now it is time for the not meat stuff. Bun. Acum punem legumele astea să caut. Uite aici. Cred că mai are puțin și Chica o să vină. Time to bake. And Și acum trebuie să punem pizza la copt. Oare unde-i cuptorul? Uite-l. Hai, bagă mai repede că vine. Mi-au foarte puțin. Hai că e bine, e bine, e bine. Timely delivery. Dar vedeți că pe cutie e Freddy, capul lui, și papionul. Additional mileage charges may apply.
Cam asta ar trebui să se întâmple. Pizza has been delivered. How would you rate your service? Pick 2 then apply. Am livrat pizza și acum o să scăpăm un pic. Ar trebui. Că nu avem alt drum. Dar totuși, cred că e bine acum ce facem. Sper că e bine. Dăm save-ul acum. Bun. Pe aici. Da, e asta. E de mult mai am întâlnit-o pe... L-am întâlnit pe... Cum îi chema? Pe Montgomery Gator, pe Frisbee Freddy și pe Roxane, că mai știți că atunci când am ieșit la mia. Să luăm ăsta prima dată. Ăsta parcă am mai primit. Sau nu? Ba da, am primit la Cucica când... mai știți, când am fraierit-o pe ea. Am mai primit. Sunt mai multe nivele cu Cica. Sper că o să reușim să facem orice nivel. Și să stoarceți butonașul de like dacă vreți să facem asta. Să mâncăm lanterna, dacă se numește Recharge ăla. Și în primul rând, de ce e capul Freddy? E ciudat asta. Ca și zici că îți mănâncă lanterna, dar nu, e ciudat asta. Într-o zi o să luăm și Flazzerbastru, eu abia aștept, pentru că acolo o să putem să-i distrugem. Ce trebuie să facem ceva? E ciudat că poți să te urci pe asta, pe masă. Uite, aici am codou. Ce ăsta? Un magnet. Nu spuneți ce ca prin zonă, că s-a auzit ceva. Dar sper că nu e. Pentru că dacă ar fi cica aici, mi-ar face mari probleme. Da. În unele uși avem nevoie de level. Unele nu le dăm. Și noi avem level security
1, așa se numesc ele. Security. Aud pe cică că mănâncă, pentru că ea uite-o. Nu știu că poate să mă vadă. Aparent nu are nicio treabă cu mine. Îmi place foarte tare pizza de aia, mănâncă în gunoaie. I don't see a way to get out. Do you see a set of controls? Că cica nu m-a văzut de acum. Aici think so. There's a funny lockbox nu with cred a că badge on it. Vanessa. Those are the loading dock controls. Something is not right. Someone must have changed the permissions. You are going to need a much higher Ceva nu e în regulă. out that way. Come back to me right away. Vino la mine. Unde e Freddy? Pe aici? Nu. A, uite, îl văd. Sau e cica? Da, e cica. Știu, nu cred cica, dar unde e Freddy? Ăsta. Da, sper că nu o să vină cica, pentru că, nu știu, cica îți face mari probleme, dar pe cica o vedem de multe ori, dar pe ceilalți nu, pe Freddy, cam da, așa și așa, dar nu prea. El tot... Noi trebuie să facem misiuni fără el, nu avem ce să facem, trebuie să plecăm de el, dar măcar noi putem să îl ținem în siguranță în privința lui. Pentru că măcar el ne ajută, dar cum ar fi și el să fie rău? Atunci ar fi mai greu jocul. Cu 4 animatronici. Ar fi mai greu să vină toți după tine la ăla, când ești după de la daycare, ar fi mai greu. Sper că e bine pe unde merg. Ce sunt ăia care cheamă animatronici, mamă, cât de mulți sunt. Ai văzut și voi cât de mulți sunt? Da.
Eu nu o să cred că e bine pe unde merg. Sper că da. Sper că merg pe unde trebuie. Freddy nu știu unde e. Că acum îl căutăm pe el. Este. Dacă arată... nu, acolo e doar baie. Sau... Credeam că se uită la mine. De ce nu arăta pe pat? Uite-o! E la noi. Mi-a dat jumpscare. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați... Nu, să stoarceți butonul așa de like. Cât de tare puteți să-l stoarceți. Cu forța voastră e tare, pa, pa. Vă pup.